Salut și bine, v-am regăsit la un nou episod de FNAF ceva, aici împreună cu mami. Salve! Aici cu Ade. Bună! Și acum trebuie să facem un episod de azi. Și cu Gabana, aici cățelușa. Au. Uitați-l pe Freddy, era pe toaletă. Asta e jocul. Deci stai să înțeleg dacă apăs pe masă. Ok. Mi se blochează. Puteți să vorbiți pe fundal dacă vreți. Dar nu așa! O secundă să facem ceva. Vă rugăm frumos să ne dați peste 100 de like-uri. Unii au și peste 100.000 de like-uri. Și peste 200.000. De cum stă Gabana. Doamne scumpă. M-a speriat ăsta. Nici nu l-am văzut. Agăm toate camerele. Reclama asta de 2 lei. Crălămința. Haide, zic câte like-uri să strângem la episodul de azi. Peste? Câte? Peste 5.000. Îți dai seama că unii au și 27.000 și 280 și câtva de mii. 800 și... În timpul merge așa după muzică. Și tu, Gabana, câte like-uri vrei să strângem? Vreau să strângem peste 10.000. Pe bune. Ok. Peste 10.000 de like-uri. Sau măcar 20 de like-uri. Pe camera. Tot acolo e cica mică. Doi, cred că. Hai pe mine, Gabana, te rog. Așa. Dă spațiu, ceva, nu știu, aici în camera eu. Mă, ce e? Îmi lins telefonul? De ce îmi lins tu telefonul? Păi, asta se dă și cu capul în telefon. Hai că te dau eu cu capul. Mă gândi! Sănătate! Zice și voi sănătate de 2 ori. Hashtag sănătate. Ai vrea să te ling. Când nu mai veni și eu să în cameră? Nu o să pun în pauză și o să intru în alt joc. Bun, am revenit și uite că mi-a dat și reclama. Ce urât. What? Nu. Deci numai 6 camere. Astea. Așa, bagă-ți capul între craci. Pe sus, bagă-ți. Și dacă își prind capul, primează. Dacă își prind capuții tău, cal și gâtul. Uite, n-are nicio treabă. Mami, de ce dormi? De ce nu? Păi că e dimineață. Ce dorme pe dimineață? Chiar așa. Bine că poate să obosiți. Hai, dă-mi pace. Cine e asta? Angela. Angelo din film, din desen. Tu mă registrezi. Uno, dos, tres, De 5 ani? Ce repede te Cine e? Da.
Da. Mami, tu ce faci? Uitați-l pe Bonnie. Cum e în sus. Uitați pe... Și că dansează Freddy, nu știu ce face. Pleacă Freddy. Dacă te lasă pleci, Vera. Ce vrei tu? Tu găbănuță. Ma. O să vă arăt și pe ea imediat. Sau nu pot. Hai că pun o mică pauză. Am pus o mică pauză și acum vreau să... lasă. După videoclip. În videoclip. Dă-mi, dai un pic pe gabană. Nu. Te rog. Hai, dă-mi acum, nu fi. Stai la mine. Nu mai vreau. Vreau la mine. E la mine. O să pun o mică pauză să o vedeți. Am revenit, uite. Dați-o pe căpănuța să scalpile la urechiuța. Bun, să revenim în joc. Bun, am revenit în joculețul nostru marfic. Foxy, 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 cred că vine. Hai că dansez și eu pe muzică. Eu. Foxianu, Barosanu. Foxianu, Barosanu. Ce face Barosanu? Chide ușa. Hai, pentru episod. Huu! Cinci camere, adică a șasea, a patra, a treia, a doua și a una. Prima. Păi ce faci, săraci? O să vină mai des animatronicii, deja cred că nu trebuia în camera 5, că ăla era fred. Am și o vreme să repar. Unde m-ai apăsat? Vezi că te sună de... Filmează. Filmează pe cum ține. Îl punem aici în locul bateriei. Oh, pune pe mijloc. Să-i facem pe favoare lui Labana și să strângem 10.000 de like-uri. Vă rog. Ăștia fac petrecere. Să întrerup camera.
Sorry, o să nu dau vechi. Nu, mi-a dat spiritul. Eu lose. Bun, și cam atât cu acest episod. Eu am fost Rafi, ei au fost mami și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa! Stai un pic să pun un pic de pauză. Pa, pa! Pa, pa! Pa, pa!